la un nou episod din... Bine, asta este primul episod din care vom juca... Nu știu, pun pauză până când o să mă găsesc. Ok, am găsit ce să mă joc, mă joc Roblox. Atenție, Elena intră într-o curte. Acu e casa. Ce stai aici? Mi-aș fi rugat să fie aici cu noi. Vreau să știu cine mă înșală, de ce mă înșală, cine o acoperă. Bine, ești plecat acum la servici, muncești. Cerere, ok. Bă, m-a gândit aici să deci pentru cei care au Robux, să mergeți și mie în comentarii cum faceți rost de ei, pentru că eu habar n-am, deci îmi putem să te îmbrăcat cu haine nașpa. Și v-am îmbrăcat în casa. Da, și e sora mea mai lângă mine. Da. Dacă să știți, numele meu real este Denis. Doar că telefonul ăsta a fost al nașei Emile și mi l-a dat mie și nu mai scontul ei. Atât. Uitați-vă la mine, vă lăg, ziceți-mi. Nu uitați să rupeți butonul de like. Like. Să rupeți mereu butonul. Și dacă ești nou, abonează-te acum. A? Nici nou! Lasă-mă.
Și să-mi scrieți în comentarii la clipul ăsta ce jocuri mai vreți să mai joc. În afară de Fortnite, pentru că l-am jucat doar că nu se instalează și Ei, bine, sunt eroi. mă pare tot mereu Epic Game, nu se mai instalează Epic Game, nu se instalează. Se instalează aproape pe toate și da, Epic Game. Și nu cum facem ok. Am găsit, eu dau destul de mult să mă juc în jocul ăsta. Viene Fortnite. Dacă faci ce vrei tu. Nu-ți dau telefonul. Atunci când venim acasă, Nu. atunci ce? Atunci alege tu ce vrei. Taci. Ba nu? Și apropo, să descărcați jocul Ride. Este fain. Grafica mișto, tot. Jocul ăsta e urât. Deci fiți atenți ce grafică are. Trebuie să merg puțin, stați puțin. Deci, dă-te mă de aici cu romul tău. Mami, când ne ducem? Mamă, mai am să fac la bucătărie, mamă. Mama mea. Da. Nu în cealaltă cameră pentru că e mai liniște. Așa, mai bine. Așa. Deci fiți atenți de asta. Cred că decât postul, nu? Nu știu. Bă, da. Mură de asta. Și vă salut din nou.